Mulțumim frumos! În fața, Gina, să te vedem! Așa, mulțumim! Mulțumim, mulțumim! Gata, ajunge! Casă de piatră! Mamă, dar așa mulți ați venit, Doamne! Să știți că eu la început am fost mai înaltă, doar că n-am mai putut. Să rămână. Superbă! Și am zis eu că e super. E superbă, Gina. Era mai faină, nu m-a prins ploaia. Emoții mari ai plâns, Gina? Da, am plâns. Am plâns la cununia religioasă. Și cred că o să mai plâng și seara asta mai. Seara e lungă. Te fură cineva? O furi? Cine fură mireasa? El m-a luat. Tot eu? Nu știu! Cine s-a întrebarea era lași să fie furată? Eu sper să fiu unde ajung de atent să nu o fure cineva. Am ales locația special pentru că n-are unde să plece, unde să fugă. Decât să bat câmpii prin pădure pe aici. Să știți că avem vânători, sniper prin toți copacii ăștia pe aici. Și na, sper să nu se fure mireasa. Gina, dacă se fură mirele. Știu că Gina, tu ești mai sensibilă. Nu, la cununia civilă nu am plâns, dar la cea religioasă da. Da. Te simți asta cu voi? Stați așa, luați-o până. Cum te simți acum proaspăt Băieții ia pe amândouă. Proaspăt căsătorit mă simt la fel ca înainte să fiu proaspăt căsătorit. Și abia aștept să petrecem împreună cu toată lumea pe care am invitat-o. Și de ce ai ales să petreci noaptea la hotel și nu alături de ei? Chiar iubite-mă, de ce? Ai tradiție. mi-am dorit, hai să vă explic. Ați văzut cum arată Gina, da? Superb! Astăzi am văzut și eu cum arată. Și chiar ne-am dorit să fie o surpriză cum arată ea pentru mine. Și să o redescoper astăzi, așa cum am descoperit-o în ziua în care m-am îndrăgostit de ea. Deci n-ai văzut rochia de mireasă? Rochie de mireasă. Ce ai simțit când ai văzut-o pentru prima dată? Rochie de mireasă. Ce să zic, m-am șocat, a fost este superbă. Sunt foarte bucuros că suntem împreună, că am decis să avem o familie în adevăratul sens al cuvântului împreună și să ne cununăm în fața lui Dumnezeu. Josefin va fi alături de voi astăzi la nuntă? A fost și încă este, doar că la un moment dat va pleca acasă pentru că părinții știu că cei mici au rutina lor și nu e bine să îi scoți din rutina lor. Dar a fost foarte, am înțeles că a avut un moment artistic în fața invitaților. Da, Josefina a dansat balet, pentru că am avut un quartet care ne-a cântat în timpul, între reprize, cum ar veni, și a dansat, s-a făcut cerc în jurul ei, a fost foarte frumos. Ea răspunde foarte, foarte prompt la tot ce înseamnă muzică. Tu vei cânta la nunta ta? Asta e întrebarea cea mare. Mai mult ca sigur. Clar, eu înțeles că va cânta și Gina. Depinde câte pahare de prosecco beau. Cine a călcat așa pe picior în biserică? Că am înțeles că el nu știa, eu l-am călcat pe Andrei. El a întrebat ce faci. Zic, las că e bine, stai liniște. Ce asta? Dar cine că mai a călcat pe rochie? Dar ce înseamnă dacă calci bărbatul? Adică e sub papuc. Te-ai lăsat călcat. Lasă că e bine. Așa se dă seama ce se văd că femeia au spus. Evident, da, sigur. Nu e chiar lună, dar party mâine. Stați așa, stați așa. Deci luna de miere, da. Urmează peste o săptămână. Unde? În sudul Franței. Da. O luați și pe zonă. Nu, dar ce ține de estetic și asta, Andrei se lasă pe mâinile mele și n-a fost niciodată. Noi ne împărțim foarte egal, nu știu dacă egal, dar foarte clar lucrurile în casă. Unii se pricep la ceva, alții se pricep la altceva. E foarte simplu. Eu sunt pe partea frumoasă, el pe partea practică și pe logistică. Nu chiar. Ceva vechi am, da, și cei pe care îi port în urechi, ceva nu am pandan de la gât, n-am ceva în De ce trebuie să ai ceva în punte? Nu știu, dar chiar de ce e tradiție. Mi-a dat așa ceva și mi s-a făcut acasă că am zis că nu e cazul, că e destul de cald. Aveam o jachetiță așa de
Eu trebuie să am ceva în plus. Nu. Nu, doar mireasa. Andrei, tu ai pregătit balerini pentru invitați ca să se schimbe, să poată să reziste mai mult? Da, am pregătit, m-am gândit la doamne și domnișoare, pentru că eu eram mai înaltă, să știți. Poate mă scoateți voi în Photoshop, eram mai înaltă, dar a trebuit să schimb pantofii pentru că deveniseră incomozi. Deci acum ai balerini? Nu am ciocate, dar gândindu-mă la această problemă care... Ciocate, da. Am pregătit pentru doamne, scuze, pentru doamne și Vreți să vedeți domnișoare. pantofii mei? Da. Am pregătit niște balerini, că na, o să fie o seară lungă, vor dansa. Sunt personalizate, instrucționate cu ceva anume? Am scris un cuvânt care ne reprezintă în interior și sunt făcute de o prietenă dragă nouă și sunt, nu știu, au o semnătate anume. Andrei, uitându-te la cine așa în ziua voastră, Poți să mă încerc. Eu fac declarații de câte ori am ocazia. I-am făcut o declarație și cu ocazia asta. Dar știi cum e. Sunt lucruri care rămân între noi. ești mai emoționat acum decât ai fost? Eu am fost emoționat toată ziua și sunt în continuare. Sunt bucuros că avem alături prietenii noștri, avem alături familiile noastre. Sunt bucuros că lucrurile au ieșit așa cum am... Pe o curvă și să mai făcut o medalie. Fata de acolo, N-ați avut șarp? Bine, hai. Vreți o dublă? Să se pupe Miri. Să fiți fericiți, felicitări. Face și o poză cu noi așa cu toată presa? Haide, da. Hai să facem. Probleme și am ales data asta că e mai cald, că e frumos afară. Adică n-am avut... A și plouat, a plouat și mai devreme, probabil că o să mai plouă. Deloc, nu. Adică a plouat exact între cununia civilă și cununia religioasă și după cununia religioasă a apărut soarele. Cred că e semn bun. Nu știu, eu nu sunt foarte supersticios. Da, se zice că e bogăție, că Am înseamnă primit de la bogăție. cineva un pumn de orez și... Cum i-ați explicat lui Josephine despre ce se întâmplă astăzi? Ce i-ați povestit? Eu i-am spus că astăzi este o zi, urmează să fie o zi foarte importantă pentru noi, pentru mami, pentru tati și pentru ea și că apreciez foarte mult că e un copil înțelegător și un copil bun. Și atât. A zis da. Bine? Tati i-a spus că mergem la bal. Da. Pe ce melodie o să deschideți așa petrecerea nunta voastră? Valsul Miri? Da. Zic. Zi tu. Să Dance Me to the End of Love, să numește piesa. Da. Și Și eu cânt. Leonard Cohen. Nu știi? Haide, mă, genul. Nu-mi dau seama acum, sincer. Este o melodie superbă. Am ales-o împreună. E o piesă care nouă ne place foarte mult. Și Leonard Cohen ne place foarte mult în general și am zis că nu e o alegere atât de evidentă, e o alegere care ne caracterizează foarte tare pentru că ne place mult piesa. Și noi considerăm că dansăm așa toți trei prin viață de când suntem trei și ne dorim să dansăm până la sfârșitul dragostei. Să vină și altă. Să vină dacă o Dar fi câți dat. invitați aveți în seara asta? Câte cămăși? Stai așa, deci Câți invitați? Aproximativ 300, dacă ajunge toată lumea. Ce vă doriți de la această petrecere? Care ar fi cuvintele care primează, nu știu, discreție, distracție, fără limite? Noi ne dorim să ne distrăm, să ne simțim bine, să celebrăm evenimentul ăsta fericit din viața noastră, alături de cei dragi. În rest, nu avem nicio pretenție. Locația arată extrem de frumos, ne-a depășit orice așteptare. Tot a fost foarte bine, adică nu avem. Dar cei drept am și apelat la niște prieteni care știm că se pricep. Și avem o grămadă de prieteni în jurul nostru care ne-au ajutat nu numai de-a lungul vieții, dar ne-au ajutat și cu evenimentul ăsta și ce zic, le mulțumim foarte tare, chiar ne-au depășit așteptările. Spuneați mai devreme că nu țineți cont de tradiții, de superstiții, nu se fură viața, nu? Nu se fură. Unde să fură? Unde să uitați-vă și voi, de câmp, pădure, nu, mi se pare că pierd timp important din una dintre cele mai importante zile din viața mea. Ce să fac eu 2-3 ore pe aici?
Eu am câteva tricouri la mine, nu mai am alte cămăși și asta e singura. Am câteva tricouri de schimb. O să vină o grămadă de oameni cărora le place să danseze, să cânte, să se distreze. Eu știu cine vine la nuntă, deci nu mă aștept să fim cuminți. Cine sunt nașii? Nașii sunt George și Maria Manole. Sunt prieteni cu noi de mult timp, au fost cu noi, au fost alături de noi de când suntem împreună și în momente grele și în momente frumoase și am decis că sunt nașii cei mai potriviți pentru noi. Spuneați că veți folosi acea bancă pe care ați anunțat că sunteți împreună și în cadrul cununiei. Ați mai folosit N-am mai cărat după noi. N-am mai cărat după noi, nu. N-am mai cărat după noi. N-am mai cărat după noi. Toată lumea s-a întrebat unde ați făcut cununia voastră. Acum aveți pregătită să... Da, la Paraclisul din Snagov, în Palatul Snagov, am făcut și cununia civilă în palat și cununia religioasă în Paraclisul la Snagov. Care o însemnătate? Nu, e... Am vrut să fie o chestie discretă, cumva, noi ne-am și organizat, ne-am dorit să fiți alături de noi în momentul ăsta, pentru că ați fost alături de noi de atâta timp și mi se pare corect să facem treaba asta. Și doar că sunt anumite momente de care ne dorim să ne bucurăm din plin și de-aia a fost o chestie cât mai discretă treaba asta cu cununia religioasă, pentru că pentru noi asta a fost cel mai important, moment al zilei. Cununia religioasă. Ce mâncăm? Sarmale. Sarmale. Mâncăm sarmale. Da. Acum să dăm știrile de Cancan. Deci, așa, se mănâncă sarmale, se mănâncă și pește, se mănâncă și aperitiv, se mănâncă și grătare. Dar nu se mănâncă ce spunea domnul acela din știri. Era un domn care tot apărea în ziare că spunea ce meniu avem la nuntă. Se mănâncă și grătare. Proțap n-am făcut, am zis că nu vrem să fie fum așa, să miroase a grătar în toată seara. Dar da, se mănâncă de toate, prăjituri. Tortul câte etaje are? Câte etaje are, mă? 5-6. Nu e, n-am fost atât de bogat. E mai mic. Păi și câte etaje are? Da, o să Câte etaje are, mă? Nu știu. Nu știu, mă. 3, 4, 5.